mulți ani trăiască, la mulți ani. Frișchii să trăiască, băiatul să trăiască, la mulți ani. Noi te iubim și te sărbătorim, la mulți ani. 4 anișori, foarte fericiți, la mulți ani. Și altă dată, și altă dată, o să facem și mai lată. Câte un pic, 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 câte un pic, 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 până nu mai rămâne nimic. Câte un strop, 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 câte un strop, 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 până nu mai rămâne deloc. Totdeauna, totdeauna, să ne fie ca și acum. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască? Bravo! Ce invitați ai Frișchi cu tine? Toți copilașii dragi! Zuca cu Lizu! Și mai lată! Bravo! La mulți anișori fericiți! La mulți ani! Și mai lată! Mulți ani trăiască! Mulți ani trăiască! La mulți ani! Și băiatul are cadouri acolo, multe! Cu granule și cu de toate, da, iubiții mei frumoși și perfecți! Vă iubește mami infinit! La mulți anișori, Frișchi! Ești cel mai norocos cățeluș! Wow! Bravo! Să suflăm lumânărelele sale, te rog? Da! Și-au pus Frișchișor dorința? Suflăm numărele. 3, 2, 1 și... Bravo! Bravo! Și aici așa are băiatul cadouri multe, da? Wow! Recompense delicioase, Frișchișor! La mulți ani! La mulți ani! Te iubim, băiatul! Pusi! Perfectul nostru! Bravo! Minunat! Frișchi, te iubim. Frișchi, ești cel mai dulce cățel, te iubim pe noi. Ce băiețe! La mulți anișori fericiți! Și îți urăm? La 4 anișori. Da! Și un an splendid a ieșit, da! Uite ce frumos. Ești foarte răsfățat. Pui poză, Sara, te rog. Ia-ți tu poza. Dragă Frișchișor, îți mulțumim că ne faci viața atât de frumoasă, năzdrăvanule! 4 anișori mari! Trebuie să-i punem mami puțin fără luminiță. Ești un cățeluș adorabil, iubitul. Ține așa, nana, te rog. Bravo, băiatul! Nu la lumină. Vreau să-ți spunem, Frișchi, că ne înfrumusețezi în fiecare zi viața. Ești foarte, foarte dulce, foarte frumos și foarte perfect, iubitul nostru. Da, Frișchișor. Zi, nana, și tu ceva lui băiat. Frișchi, ești un cățeluș adorabil, frumos, deștept și frumos. Noi te iubim tare, tare, tare mult, Frișchi. Și ca să știi. Și bebițul este cel mai dulce stafât? Sunt foarte emoționată. Această superbă poză ți-a făcut-o stăpânelul tău magic, prințișorul nostru perfect.
prințișorul minunat care te răsfață foarte mult și te iubește și vă jucați minunat împreună. Da, mulțumim, soare! Surpriză, frișchișor, și bineînțeles că Rocky și Rosie te iubesc foarte, foarte, foarte mult! Bravo! Rosie, frișchi! Rosie, Vivi! Uite, frișchișor, afară e foarte frumos. Și mergem la plimbărică! Super! Vai, la uite! La mulți anișori, frișchi! Ce facem acum? Mergem la